Seria Moartea Ego-ului și trezirea spirituală, episodul 2, Umbra, întâlnirea cu ce ai negat în tine. Toți purtăm în noi o parte pe care nu vrem să o privim, o parte ascunsă, tăcută, marginalizată, acea voce care nu a fost auzită, acea durere care n-a fost niciodată validată, acea reacție pe care ai învățat să o numești greșită. Umbra nu este dușmanul tău, este copilul lui tată al sufletului tău, este tot ce ai reprimat ca să fii acceptat, tot ce ai dat la o parte ca să fii iubit, tot ce ai ascuns ca să nu fii respins. Ai învățat să fii bun, să nu deranjezi, să nu plângi prea tare, să nu râzi prea mult, să nu ceri prea des. Ai devenit o versiune acceptabilă pentru ceilalți, dar departe de adevărul tău. Și totuși, umbra nu dispare. Ea iese la suprafață în cele mai neașteptate momente, în reacțiile tale intense, în fricile iraționale, în gelozii, în furie, în nevoia de control, în vină și în rușine. Umbra nu te sabotează, te cheamă, își cere să o vezi, își cere să o recunoști, nu să o alungi, pentru că vindecarea nu înseamnă să devii altcineva, ci să te întorci la cine ai fost înainte de a învăța că nu ești suficient. A privi în umbră este curaj, este începutul unei eliberări, este momentul în care nu te mai temi de tine însuți, în care nu te mai judeci pentru ce simți, în care înveți să-ți ții durerea de mână fără să o mai trimiți la colț. Când îți îmbrățișezi umbra, nu devii întunecat, devii întreg, pentru că adevărata lumină nu vine din a te nega, ci din a te cuprinde pe deplin, cu lacrimile și cu focul tău, cu tandrețea și zbuciumul, cu tot ce ești și tot ce ai încercat să ascunzi. Umbra nu este ceva ce trebuie distrus, este o parte din tine care așteaptă să fie iubită.